Nu se pune problema că gătesc lumină scene, dar întotdeauna mi s-a părut că scena e pentru artiști. Și poeții nu sunt niște artiști, sau nu toți, sunt și artiști, da. Primul poem pe care o să vi-l citesc se numește Insomnia, este poemul care deschide Floarea de Menghină, celelalte poeme sunt nepublicate până acum. Stau călare pe locul dintre ziua de ieri și ziua de mâine, pe iapa asta care nu mi-aparține mie, nu e o țesel și nu e o hrănesc. E străină de mine, nu-i din oraș și nu avem amintiri comune, dar mă ține cu forța pe spatele ei, al nopții care a trecut și al zilei care nu prea vrea să vină. Visul m-a scuipat afară cu putere, cu ură, ca pe un sâmbure, ca pe un copil nedorit. Și am ajuns pe spatele acesta lucios de pe care alunec, ca de pe o mânză, însă nu cad. Noaptea se agață de mine, e o boală cu dinți mici, îi împinge în piele și acolo rămâne. Durerea nu e mare, doar continuă. Tocurile nu înceapă încă cimenturi. Tramvaiele nu prea înfelire, ci aerul. Faptele zilei de mâine încă se coc. Stau acoperite cu cerceafuri mari de pânză, ca expozițiile nevernisate. Noaptea, salamul e scos din galantar și pus la loc tainic. Lumea și salamurile ei se mută noaptea altundeva, la fel prăjiturile, care sunt sufletul meu. Ar trebui și eu să fiu în altă parte. Trupul, o carcasă goală, un galantar golit de cuseară, un recipient pe care nimeni, chiar nimeni, nu vrea să-l fure. Însă visul m-a suipat în afară, sunt aici, între ziua care a fost și cea care va să vină. Visul m-a suipat în afară, ca pe un singur tare, amar. L-am lăsat în pace, era un vis urât, sau eu eram urâta. Între ziua de ieri și cea de mâine e un spațiu îngust, ca între dulap și perete. Stau cu spatele la soarele de ieri, la frica de ieri și cu fața la ceva care încă nu vrea să se deschidă. Pe aceea spinare mâzgoasă, până când tramvaiele, tocurile, muncitorii primesc semnalul și pornesc. Nu știu de unde știi că nu... Ai tras ochiul pe foiul meu. Câți ani ai? Dacă asta m-a întrebat, ce aș răspunde? O zi, visul m-a aruncat afară cu putere, cu ură. Sunt un copil de o zi, plământându-se neliniștit în coșul de rachită. Sau mai degrabă în acvariul din salonul de prematuri. O fetiță nouă a sosit în oraș, dar oare de fetiță are nevoie sau de băieței? Dar oare în ochii ei, care încă nu văd, te poți uita și poți spune, vino? Oare brațele tale o pot primi odată pentru totdeauna? Oare brațele tale sunt prea subțiri, de aceea nu îndrăznești? Corpul ei e nefiresc de ușor. Ar trebui să cântărească mai mult, pentru ca frica ta să cântărească mai puțin. Corpul ei e nefiresc de ușor, iar țipetele ei atât de puternice, cad greu în urechile tale până noaptea târziu. O vom boteza în curând, va primi un nume greu și ușor totodată. În Ungări, în Taun 2. Câți ani ai? Dacă asta m-a întrebat, ce aș răspunde? 15. Visul m-a aruncat afară cu putere, cu ură. Sunt o fată de 15 ani. Mai semnăm doar foarte puțin cu un băiat de 15. Dar ai putea să-mi vorbești, ai putea să mă iei în serios. Aș putea să aflu, aș putea să te ascult. Îmi plac oamenii puternici care știu să mă învețe, iar eu învăț repede. Urechile mele așteaptă să audă, mâinile mele să mângâie. Sânii mei de mult înmuguriți înceapă aerul de dimineață până seara. Și apoi se împierdântă singuri o noapte întreagă în așternuturi apretate. Părul meu aleargă odată cu mine. M-aș putea îmbrăca numai cu el și tot mai recunoaște. Corpul meu e pregătit aproape pe de-al treguri. Mama mea nu m-a învățat cum să te mângâi. Da, acasă nu am învățat niciodată nimic. Acasă ne ținem strâns de mână.
dar nu ne mângâiem niciodată. Acasă ne ținem strâns de mână și asta doare. Oare întotdeauna doare așa? Portretul tău, sau când mi-ai povestit despre Gertrude. Tu ești cel care salvează puii de pisică de la moarte. Tu ești cel care salvează puii nedoriți, pe care oamenii îi aruncă în apă dimineața de tot, când noaptea stă să plece, iar ziua nu prea vrea să vină. Visul m-a scuipat afară cu putere, cu ură, ca pe un sâmbure, ca pe un copil nedorit. Pe Gertrude ai luat-o fără să crâcnești, întâi apa aruncat-o afară cu putere, a refuzat-o prin Istanbul, dar e involburată. Era a doua oară într-o singură zi când îi se întâmpla asta. Așa ai găsit-o. Spatele tău cald s-a plecat până la ea, te-a privit drept în ochi, n-a fost nevoie să spună nimic. Din două vise plecase în acea zi, simplă, mică, albită de spaimă, dar atât de norocoasă. Spatele tău cald s-a plecat până la ea, mâinile tale rece au primit-o, era exact ce ți în capul între palme, atât, ei șoptit. Lasă visele urâte deoparte, uită-le, peste un an vei fi mare, puternică, peste un an picioarele tale fine vor fi sigure de ele, adevărate picioare de pisică, ce nu cade niciodată. Peste un an vei ști să-ți folosești ghearele, fiară mică ce ești. Gertrude va fi numele tău. Gertrude, vino cu mine, n-am să te iau acasă, dar am să te duc într-un loc bun și cald, unde ai să crești mare. Gertrude a uitat visele urâte. Ea a fost o pisică adevărată, frumoasă, care a trăit mulți ani fericiți. Ai mai văzut-o singură dată. Era în coșmarul tău. Trăgea să moară și șoptea. Eu sunt Gertrude. M-am strecurat nevăzut aici în casa ta, în care n-am fost niciodată, în patul tău, în care nu m-am găsit niciodată. Miau, sunt oricând la picioarele tale. Sunt eu, Gertrude, mai strivit în somn, întorcându-te de pe o parte pe cealaltă, mai sufocat cu plapuma ta, ca o apă îmbulburată. A doua zi, ai aflat că Gertrude murise, de moarte bună. Nu tu erai răul, ea era cea care voise să te mai vadă odată în patul tău, să-ți șoptească. Sunt eu, Gertrude, adio, am vrut să mor strivită de tine. Sunt eu, Svetlana, cea cu nume greu și ușor totodată. În urma ta, beton armat e corpul meu, căruia nimic nu-mi trebuie și de nimic nu duce lipsă. Un ciment fără forme e corpul meu în urma ta, o luptă mută e în mijlocul betonului armat. În atomii cimentului se vorbește prin semne despre carnea mea, despre viața ei de acum, despre umbra ei dezlipită de umbra ta. Nimic nu-mi trebuie și de nimic nu duc lipsă. Din tot corpul meu de odinioară mai simt doar mâna. Restul e o amintire. Mâna mea dreaptă se plimbă duios pe perete. Singura piele străină pe care o mai ating. Și ultimul poem se numește Nepotrivire. De ani de zile încerc să mă potrivesc cu voi toți. Am exersat asta mult cu părinții mei. Multe zile pierdute, ca să ne potrivim unii cu alții, multe cuvinte vărsate, mai ceva ca sângele, ca să păcălim mai întâi diferențele, apoi refuzul, apoi obligația și fila de a fi împreună și într-un final ura. Ura e un animal de pradă comun, dar feroce. Când mă gândesc la ura mea pentru ei, pentru voi, văd sute, apoi mii, nenumărate, de fapt,
gulele, de gulele de blană, aterizate în jurul gâturilor noastre, toate mirosind a naftalină. Vai, în această seară pură de iarnă, orașul s-a prăbușit treptat sub mirosul de naftalină amară. Fecioara albă are subsolile transpirate, în plin gel, iar ea n-are nevoie de haine, gulere, căciuni, până și transpirația ei miroase de departe a naftalină. Ce vuie, ca și cum blănurile toate ar începe iar să respire și iar să alerge prin păduri înzăpezite, după o pradă ușoară, gustoasă și un loc cald până la primăvară, și iar să transpire naftalină, albă, înghețată, amară. Fecioara sangulată cu propriile voastre gulere, conservate cu ochi, cu gheare și rânjet final, mai transpiră încă. I-ați îngropat subsolile în naftalină, aceeași de anul trecut și de acum 2 ani. Mai transpiră încă, chiar dacă nu mai respiră, dar nu ca izador în eșarfa prea lungă, ci ca o prizonieră, o pradă ușoară. De ani de zile încerc să mă potrivesc cu voi toți. Am exersat asta mult cu părinții mei. Am acceptat chiar să murim toți trei, duminică de duminică, în somnul de după amiază. Aș fi putut să nu mă mai trezesc, sau aș fi putut să mă trezesc atât de potrivită cu voi toți. Nimic din toate acestea nu s-a întâmplat. Mulțumesc!